Și atunci e un loc în mine, când devin stăpânul meu, eu devin stăpân pe toate, da, adevărat. Doamne, și ce te bucuri de o ciocolată când nu ți-o cumperi singur și nu o chivernisești, ți-o dă și zice, mâncați-o, maică, că e a dumneavoastră toată. Da? Asta este un exemplu mic, pentru că lucrurile acestea nu sunt teorie, sunt practica cea mai arzătoare a vieții noastre. Și să vă învăț o taină. Părinții în Pateric îi spuneau ucenicului, fă așa și se vei mântui. Faceți așa, cum vă spun eu, și o să aveți măcar bucuria mea, care nu ia nimeni de la mine, nici că mă doare cap. E sigur că țiptesc și nu se vede, că viața noastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu și ne mai pitim și noi. Da, să nu mă credeți, sunt toți șmecheră. Și ziceam că îi spune, bine, slugă bună, peste puține ai fost credincioasă, peste multe te voi pune. Adică peste multul acela al lui Dumnezeu și nu al meu. Dar eu deja când i-am predat lui ale mele și am arătat, uite, Doamne, ce am făcut. Am făcut 5 talanți. Azi au venit la centru 5 copii. Dumnezeu nu mă întreabă dacă s-au lăsat de băut sau de fumat sau dacă se vor mântui. Că te apucă plânsul câteodată pentru cineva drag și zici, Doamne, te rog, uite, dacă nu se mântuiește. Și zice, stai liniștită, că eu sunt mântuitorul. Tu ești sluga mea, nu te agita cu asta. Tu fă ce ești dator să faci, ce ți-am poruncit eu să faci. Bună ziua și nu lasă-mă în pace. Și asta este acel puțin pe care eu sunt credincioasă. Nu opere mari de binefacere și fapte, le facem și pe aia dacă suntem trimiși, dar dacă nu, cele mici. Ce vă interesează este, deja sunt sătul de a avea. Și o să vedeți că suntem sătui de a avea într-o bună zi. Și ceea ce urmează este ce căutăm toți. Zice, intră în bucuria Domnului tău. Și cântă toată biserica și dorim și noi zicem așa ca niște mincinoși, că bucuria, bucuria, cămara. Unde-i bucuria? Trebuie să o cerem, nu plec de aici până nu-mi dai bucuria. Și zice, dar nici eu nu plec până nu faci poruncile mele. Și care pe care biruiește și atunci dobândim bucuria. Trebuie să fim serioși. De ce să fim serioși? Nimeni nu mă poate convinge să renunț la o plăcere cât de mică. Ce-mi pică la afacerea asta? Ce-mi dai în schimb? Așa să pornim la drum. Doamne, eu nu pot să renunț la plăcerea pe care mi-o face un băiat care mă pupă, că într-o bucuria pe care mi-o dai tu când ajungi în rai, că lasă că mă pocăiesc eu când ajung ca maica și ajung și în rai înainte ei și mă și pup până atunci, nu? Da, așa să ne ajute Dumnezeu. Sau, se mai poate și altfel. Și atunci, ce voi spune? Doamne, dacă cumva e adevărată și eu pot să intru acum în bucuria ta, nu-i păcat de mine să mă risipesc în atâtea plăceri, că oricum vin și neplăcerile, și să nu intru acum? Și hai să probăm, acum, să încercăm să vedem dacă acum este adevărat. Acesta este ceea ce capătă sluga bună. Să intrăm în bucuria Domnului. Cum? Simplu, predându-i mereu tot ce am făcut. O să vedeți că la început uităm. Doamne, astăzi am reparat 2 dinți la o pacientă. N-am mai avut mai mulți, atâția au venit. Îți mulțumesc că nu i-am perforat la maxilarul și că nu a leșinat pe masa de... Da. Și atunci ai predat asta și Dumnezeu îți dă bucuria. Doamne, am reușit să iau 10 la examen. E adevărat că am copiat puțin acolo la urmă, dar nu, așa. Și uite, așa o să ajung eu primul și o să mă duc și la doctorat și eu la care am învățat și n-am copiat, te duce acolo la... Da, nu nimic. Dar spun, asta este, îți dau ce sunt, îți dau ce am. Jumătate negru, jumătate alb. Și atunci zice, bine, slugă bună. Ei, și dacă învățăm să facem asta, să dăm tot timpul și să dăm și relele noastre. Acesta este iar un act Nu cumva am ieșit din subiect? Cred că am ieșit. Nu. No. Atunci mai zic puțin. Și dacă dăm și cele rele, că noi la spovedanie nu dăruim, nu dăm. Mântuitorul s-a întrupat ca să, din iubire de oameni, hai că e legătură, din iubire de oameni s-a întrupat ca să ridice păcatele lumii. Și eu mă duc și informez, Doamne, am mințit, Doamne, am furat, Doamne, am copiat. Adică fii atent cu cine ai de face și asta e situația, n-am ce-ți face, da? Dar dacă zice, Doamne, uite, mint, ridică de la mine minciuna. Doamne, uite, am furat, ridică de la mine aceasta. Și dacă ne-am părât tot timpul, cum ne învață Părintele Rafael, mare dar al lui Dumnezeu în Sfânta noastră Biserică, printre alte multe mari daruri pe care le avem,
să ne părâm măcar cu râvna pe care îl părâm pe aproapele, că uite ce mi-a făcut și ce mi-a făcut, uite, Doamne, ce fac eu, că nici nu-ți vine să zici că aș vrea să nu mai fac, că ți se pare că e singura soluție, ce să fac, altceva nu se poate. Și atunci îi spun, uite ce fac, fă ceva cu mine. Și el face, dar dacă nu spunem asta, nu face, pentru că este iubitor de oameni și pentru că mă slujește la cererea mea, nu năvălește peste noi să ne facă faptele bune. Trebuie invitat. Am intrat în bucurie. Zice Mântuitorul mai departe, de acum nu vă mai numesc pe voi slugi, voi sunteți prietenii mei. Și aici chiar intrăm în subiect, pentru că acel cuvânt pe care îl folosește Sfântul Apostol pentru prieteni este de la filia. Da? Vine de la traducerea exactă ar fi sunteți iubiții mei. Da? Aceasta este, deci devenim prieteni, nu mai suntem slugi. Zice limpede, nu vă mai spun, pentru că faceți ce v-am porucit eu, același lucru ca la sluga netrebnică, dar care este deosebirea? Ar trebui să vă las să căutați singurei. Așa, deosebirea că acum știți toate cele ce vi le-am spus. Deci mă cunoașteți. Sunt cu voi, sunteți cu mine. Atunci suntem prieteni. Și El își dă viața pentru prieteni. Nu vom simți jertfa Mântuitorului. Nu vom putea profita de bucuria și plăcerea pe care ne-o dă în locul micilor noastre plăceri, dacă nu vom simți că și-a dat viața pentru noi. Nu să credem, nu să ne gândim, ci să simțim că și-a dat viața pentru noi. Atunci sunt prietenul Lui. Atunci. Și să fac ce spune El, să-i fac poruncile. Păi și cine poate să-i facă toate poruncile? Sigur, cea mai importantă este să iubești pe aproapele și pe Dumnezeu și pe aproapele. Aceasta e una. Dar El spune, îndrăzniți, eu am biruit lumea. Cum? Mulți se apucă să biruiască și ei, că dacă a biruit Mântuitorul, o să biruiesc și eu. Slabă speranță. Nu, ci pur și simplu să profităm de biruința Lui. El a profitat, noi nu avem decât a biruit și noi nu avem decât de profitat de această biruință, să ne însușim, să o primim, să fie a noastră.